Salut la toată lumea! Revenim în portă. Mergem la Tischid, pregătim pentru semănarea de porumb. Acum vă filmez de pe drum și după îl așteptăm pe tati să reglăm discul ăsta feroce, că e oribil. Bine, mă, e bun discul, oribil e să reglez. Dar că dacă nu reglez, rămân niște honturi. Și acum avem puțin de mers. Dar e o plăcere să conduci tractorul ăsta, nu știu, mie chiar îmi place sunetul, deci îl ador. Iubesc tot ce are motor mare. Normal, astăzi e ceva sărbătoare, parcă e zborul tămăduirii sau ce e. Nu știu de ce m-au pus la lucru. L-am întrebat, auzi tati, dar mă las să mă duc la grătar. Mă, ce grătar să merg? Ia, stai și ajută-ne azi și mâine. Am făcut un pic. Asta este. Până la urmă. Oba! E bun drumul ăsta. Deci după ce am făcut stage la tractor, trage-mă battle norocul. Ăia 30 de cai în plus, chiar se simt. Și consumul a scăzut. Acum sunt curios cât o să arate și la disc. Și după aia aș putea să-mi fac o idee. Bă, parchează câte unul numai în mijlocul drumului. În ură, mă. Ce-o gica săracul de pe trotinetă. Tral mătușe, că nu vreau să-l am pe conștiință. Nu l-ai luat, a? Bravo, s-a luat un pic. Tu te tragi, normal că tot eu trebuie să mă trag, dar cine e gabarit? Tot sar la școală. La aici, dacă mă duc mai tare cu tractorul, îl sună oamenii pe tati și zic că bă, tu ce mere așa tare, mă? Sau ce mere copilul tău, nu mai știu, că mi-a mai zis odată. Ai zis că da, nu, că n-am fost eu. Doamne ajută! Aici face în dreapta. Acum ajungem la parcelă. Asta e aici, nu știu, vreo 14-13 hectare, apar n-am. Ia mă, și albini avem aici la rapița asta. Ce mă bucur. Și acum să vedem care ce face, că eu când am venit acasă erau gata, toate instalate. Numai el și duce, iu, ce fain. Auci. Nu, stai așa. Da!
știu, de-aia l-am lăsat jos. Era mai nou. Bun. Eu. De bă. Bă, dacă e ui. Ce? Da. Cât punem? 4.80. Mă, nu tuși. 4.80. Ok, stocare. Lățime, spațiere, unei actualizare, spațiere, lățimea utilă, ok. Ok, salvați. Și aici o să-i dăm setare urmă. După aia urmă nouă, metodă AB. Ok, nu netere A și a da B mai mâini. Trebuie să-l las mai jos. Trebuie? Prea mare unghiul. Nu intra. Parcă se afundă mai tare. Da. Mamă, la ce greu are de mânetă. Da. Acum am fost lăsat singur. Facem noi. Cam scutură, o să fie o zi lungă. Și mi-e așa de un somn. N-aveți, oare chiar e ora 5? Băi, ești nebun. Da, băi, 5 ore. Acum matematica mea de liceu sportiv, hai să vedem. 5 ore cu 5 metri. Câți metri cât ar veni pe oră? Hai cu 9 la oră. 3,5 hectare oare să faci pe oră? Să vedem ce zice ChatGPT. Dacă Las că o ia mai greu, știi ce zic? Hai să zicem, dacă merg cu o viteză de 9. Ce problemă de matematică i-am dat. Folosim formula. I-a ajuns la aproximativ 3,6 hectare pe oră. Deci 4,5. E bine. O, mă, și bun era grătarul ăla.
Mi-era bun o tabletă aici, mă. Nu-i bai că în viitor, poate punem o tabletă aici. Ia vedeți, acum dăm F9. Bine, mi-a luat un pic până am pus camera pe cap și am mai dereglat aici, că altfel era mai rapid. Ridicăm un pic discul și după întoarcem și ne băgăm pe ultima urmă. Mergem tot cu partea din dreapta către urma făcută, că lasă un fel de, nu știu să zic, e talerul mai mic și nu lasă așa mare șanță. Asta nu fiți antenă cât de mult durează să lase jos. Eu acum am las jos și nu știu cum să vă zic. Dai. Încă se ridică. Gata, nu mai merge. Deci până acum o trebuie să stau. O statică trebuie să-l desfacă, să vad acolo. Deci așa tare bate soarele și nu știu, sunt un pic sensibil la ochi. Dar noroc că am găsit ceva ochelari aici și am scăpat. Mergem cu F10, 1900 de ture cam, plus minus. Mă tare mă scutură, nu? E bine oricum. Dacă nu era ILS-ul ăsta, doamne fet. Totul e în parametri ok. Apa la 83, uleiul 52, consum 33. Măi, chiar o scăzut. Deci e ceva kilowatt destul de încărcat. 8000 de ore, nu-i bun. Și sunt ore reale, nu-i AI. No, în fine, e super, nu mai am mult. Cât e ceasul? A trecut o oră. Nu mai am mult, dar am foarte mult. N-a ști nimeni. M-am întins un pic, am fost să mă uit pe lângă tractor și totul pare să fie ok. Acum mai avem chiar foarte puțin. Aici e o tură, gen dus întors. Și aici nu știu cât o să mai fie, încă vreo, hai să zic, 3 ture maxim. Mai avem capetele și nu știu, ăla o să fie tare nașpa. Cum e așa mic. Că aici în capăt, nu cred că am filmat aici, e un șanț. Că la noi, v-am spus, e problemă cu băltirea de obicei. Acum e cam secetă, dar nu. Ca să înțelegeți ideea. Și când știți cum aia, când plouă, plouă. Acum nu plouă, sau nu mai știu cum era unul cotic. Aici cred că a fost tras cu scarificatorul, că nu prea arată top-down. Inima mea. Ia mă bată-l norocul, stai să ridic discul. Dă-o polunzât, mă. Băi, ești prost la cap. Uite-te cum l-am suspendat, nu pot să cred. Asta mai întâmplă. Bă, da, vă spun, lăsatul ăsta jos e criminal. Criminal, durează o veșnicie. Și aici trebuie să fiu atent să nu frec cu roata în proțap. Și, da. Oba! No, de acum dacă încep să las jos, poate prin celălalt capăt o să fie jos. Bun, oribil. Acum, astăzi, cred că o să-mi fie gata mașina și hai mă. Așa. Că m-a sunat tati unde stopurile. I-am și comandat stopuri, bară față, bară spate, praguri. Mai trec capotă, fan
extenderul ăla din dreapta lateral, nu știu cum se zice. Și ce ar mai trebui? Să-i dau foc, de ce să bag atâția bani în el? Și o evacuare. Dar nu. Eu le-am luat toate, mai trebuie vopsite. Și apoi o vedea ce-a fi. Ce aruncă, bă? Cât e ceasul? E 7:47. Nici eu nu știu cum e mai bine. Câteodată îmi place să fie volanul sus, câteodată jos să mă sprijinesc, așa. Habar n-am, o ciudat rău. Dar mi-e somn rău, mă. N-aveți idee. Școala asta, mă, că dacă n-ar fi... Deci, 8:40 și cred că durează 10 ore ca să fac marginile astea, să nu rămână, Doamne, fer rotund, că din colțul ăla ne îmbogățăm. Un colț aici, un colț acolo, se adună. Colț de pchită. Bă, da, mult durează, mă, Doamne, bate-l. Așa. Îi dăm de aici. De fapt, trag în el GPS acum. Acolo merge bine. Aici e altceva. Bine că am trecut-o drept și nu mai trebuie să fac nici capătul. De fapt, eu l-am făcut o tură, mă. Pot să-l mai fac încă una. Băi, mi-am luat stopuri de pe AliExpress. Și nu ar fi bike de pe AliExpress, că gen sunt frumoase. Și nu m-am uitat la ele când le-am desfăcut. Adică gen le-am deschis, dar nu m-am uitat să le inspectez, să nu știu ce. Și acum le-am dus la mecanic să le monteze. Că vrea el să le monteze. Și când îmi trimite poză că-s ciobite. Bă, ce ciudă mi-o fă, mă. Am ce faine stopuri aveam. Aia, acum vedem. Că eu cred că e, cum să vă spun, nu din cauza transportului. Au fost ei șmecheri și așa le-au trimis. Că în cutie nu este nici măcar urmă de... Cum să explic? Nu este nici măcar urmă că ar fi ciobul acolo. Să zici că, bă, îl cositorești și gata. Nu, tată. Foai, dar oare... Hai că încercăm și așa. Era bine de acolo încoace. 100 de ani mai târziu. Bă. Da, atâta sper să-mi fie gata mașina acum seara. Pentru că am o mică mare treabă. Hai de capul meu, mă, că mai repede l-aș fi tras cu o sforă. Bun. Ce ziceți? Dăm una la pomul ăla sau nu? Bun. Călcăm un pic drumul aici. Gata, ca nou. Urăsc colțurile astea, mă, nu știu. Sunt oribile. Adică, dacă mă apuc să las geamul, poate până ajung aici a fi gata.
tot am reușit să vin cumva și pe aici. Hai că n-am chef să iau casa cu mine. Bun. Sunt bun. No, aici cumva un pic să ridic discul și ar trebui să-mi permită să mă întorc. Bravo, Viorel, merită un ton. Și acum o să discul. Uite, de ridicat, ridică. Acum mergem înapoi și gata, în sfârșit, uitați, 9 fată, știu, de nu m-am întors, m-am plictisit. De fapt, nu am întors să fă baie, baie a fost statul, că trebuie să stai 100 de ani până lasă jos. Și dacă ar fi problemă de ieri, da, e problemă de când are discul, nu? Ce-au făcut, au schimbat furtunile și acum ridică mai rapid decât să lase, dar nu e rentabil. Important e că am terminat. Acum problema e alta. Îi zic să mă lase în oraș și ce să te las în oraș, că mâine avem de lucru. Dar nu stau mult, dar nu-l înțeleg că mâine avem de lucru. Da, cred că o să iau eu mașină și o să plec. Ce o să facă până la urmă? Oh, gata, stau mai încet. Oh, și în capăt trebuie să mă dau jos. Bă, ce mă dau de câtul, mă. Sunt toți așa întorc, să mă uit în spate. Ia câte un cârcel sau zgârci, ce-o fi, o fi. Bă, ce în loc să mă duc la grăstare, eu stau la discuit, mă. Că mă trezeam mâine mai devreme. Hai că mă mai trezeam eu mâine devreme. Scuze, mă lua gura pe dinainte. Hai, nu-i bai, cam mă zic. Mă lași și mă trezesc mai târziu, că am lucrat până târziu, nu? Schimb pe schimb, fair play. Mă, dacă dau jos și mă mănâncă ceva fantomă. No, stai așa, al treilea. Acum așa zborul. Ioi! Deci că m-am dat jos după 100 de ani. Așa mă doare spatele. Doamne, cred că e de la atâta șmecherie. Cum ar fi? Ia să vedem. Doamne, mai încolo, ho, că deja te întrezi. Bun. Și tu? Bă, dar ce bagi? Nu văd de aragazul meu. Scobolt. Dă-i, Mihai! Una bucată? Nu știu, parcă... Nu cred că... Poate ceva prieten de-a lui tati. Uai, bă, dar asta e greu. O deschis discul. Cum să vă explic? Astea erau lăsate jos și după o deschis discul. Sau nu știu ce-a făcut și eu am îndoit asta. Pentru 5 lei sar jos. Iui, am glumit. Așa. Curăț. Foi, bag ceva în ele, mușliță, că mi-a intrat în ochi. De fapt,
să nu mai întreabă. Ui mă, no, dacă ar lăsa și jos așa tare, cred că aș fi foarte supărat. No, bun. Pentru tine Ferrari mi-am luat. Doamne, îți mulțumesc că am așteptat să termin și n-am itulit nimic. Că de obicei dacă eu vin să lucrez și nu se întâmplă ceva, e incredibil. Ia, ați văzut cum am tras rola? Optamul pe final îi face o de sânge. Acum suntem pe drum, imediat ajungem acasă. Și cam atât o să fie cu vlogul. Sunt curios dacă mi-a terminat mașina sau nu. Vă dau aici 2 trepte în premieră. Ce frumos! Imediat mă sună tati că te auzi acasă, duce mai încet. Așa e prost antifonat satul ăsta, auzi tot. Cât e ceasul, ia? E ora 10 și 6 minute și abia acum o să intrăm în curte. Nu vine nimic. Ne încadrăm cu camionul. Așa, așa. Am nevoie de becuri. Intră și disco. Intră, tata. Na. Ei bine, oameni buni, cam atât o să fie și cu vlogul de astăzi. Vă mulțumesc frumos pentru vizionare și nu uitați acolo să dați un like, un share și un subscribe. Și vă mulțumesc enorm pentru susținere, sunteți cei mai tari. La revedere!